bine v-am găsit la al doilea episod de Survival cu Andreas. La mine e primul episod. La tine, la el a fost la primul episod o problemă. Mi s-a oprit microfonul când filmam. Nu, îl aveam oprit, nu știu de ce. L-avea oprit când filma. Mi s-a oprit, nu știu de ce, de la Fraps, nu înțeleg de ce. Acum nu mai filmez cu Fraps, filmez cu OBS. Marcă de Barosan, mă. Aici am găsit acest loc minunat. Am nivelat eu pe aici puțin. Da, să știți, am nivelat aici că o să stăm în 2-3 nopți aici. Temporar. Temporar. Casa avem noi pe un loc, dar nu mai știm coordonatele și... Hai că în acest episod vom vrea să strângem iteme pentru casă. Bă, stai să dăm spawn point aici. Set. Nu, stai că dau eu. Set world spawn. Set. Ok. Ia, îți dai kill? Dă skill. Ne dăm puțin kill să vedem dacă merge spawn point-ul. Nu merge. What? Ba da, merge. Pe un copac ai setat, nu? Nu. Bă, gata, e bun. Acum. E bun. Acolo e, deci. Cărniță, am găsit eu niște porci, ceva mai mulți. Și... Am pus cărnița la prăjit. Mai avem pe acolo. Bă, da, noi am plecat pe noapte, hai să ne culcăm. Hai, stai puțin. Că am vrut să văd și eu cum merge cu F11-le. Dați puțin. I like a diamond sky. Scuzați că se vede imaginea neagră, dar am dat full screen. Și la mine de 2 ori, am vrut să văd cum se vede. Hai băi, eu nu ți-e stai puțin că îmi dau pe puține FPS-uri. Eu așa zic, neaza, nu zic neața. Eu filmez 30 și ceva de FPS-uri dacă te întrebi. Cât? 30 și ceva. Mamă. Aproape 50. Ai. La ce ai? Păi plecăm de aici? Nu știu. Scuze! Ți-am dat din greșeală. Stați puțin, îmi pare rău dacă se vede ecranul negru, dar nu pot juca așa. Gata, hai că joc mai bine așa. Stai, hai să mai luăm niște lemn. Hai. Du-te tu și caută. Păi avem aici lemn. Păi da, eu mai iau lemn și tu te dă și cauți loc de casă. Ok, ia dar lemn. nu pe câmpie. Ba, pe câmpie că poate găsim și village, mă. Păi da, dar și lemn. Păi lângă o câmpie sigur e un forest, adică o pădure. Hai, bine. Ce crezi că nu știu engleză? E, păi... Am filmat și un episod, mai multe episoade de The Bridges. Toate fail. Un primul ne-au bătut niște hackeri, 2 hackeri din aceeași echipă. În episodul 2. Un hacker, dar avea o chilaura. Nu știu, avea o chilaura, nici nu puteai să-l atingi. Am găsit mină și să mă uit ce e. Eu explorez mina. Aer, fer. Da. Bă, vină la mine, că am găsit mina. Păi și, ai E și lavă. Bă, stai că Marele tu. Mamă, cad. Era să cazi acolo la lavă? Hai că poate găsim diamantă. Mineshaft. Minecraft! Ia, sari unde am sărit eu aici, ca să sărim în apă. Eu am sărit în apă, dar ne trebuie că... Torte. Hai că eu am făcut bețe și acum ne trebuie... Papu, băi, hai!
Că noi n-ar fi trebuit să... Bă, mor! Am căzut în lavă! Și n-avem keep inventory. Avem? Da. Mai dă-l o dată, repede. Avem, mă. Că dacă Și poate... Și tu, la o inimă am scăpat aici. Pă, noi nu ne-am omorât. Ți-ai pierdut itemele tu? Nope. Păi și vezi? Creeper! Creeper! Totuși e șmecher să filmez cu OBS. Eu înainte ziceam că OBS e cel mai praf program pentru filmat și totuși acum mă văd folosindu-l. Seria noi sperăm să ajungă pe la 100-200 de episoade. Dacă suntem noi activi pe canal și facem, o să ajung, nu, Ionuț? Da, în perioada de... În perioada de școală o să fie mai greu cu postatul. Da, dar nu, eu de pe 18 luna aceasta și până pe 22 nu voi putea posta deloc. Eu pot posta toată vara, deci am timp. Nu, eu plec la verișorul meu la București. Iar Fratită? de pe... și el doarme acum. Face bine. N-auzi? Și de pe 2 pe 7, 8 sunt la mare. Deci dacă vreți să veniți la Marea Neforie în Nord, mă găsiți acolo. Dar depinde în ce parte, mă. În centru. Postez eu un ăsta. Măcar trebuie să ai niște clipuri, trebuie să ai niște clipuri filmate, iar după aia, înțelegi? Ia uite-te tu cât am filmat. Să țin, să văd cât am filmat. Că eu nu mi-am activat aici. 7 minute. Primul episod a fost de 60 de minute. Eu l-am făcut de vreo... Cât am făcut, mă? De 30-40 de minute clipul. Cât? Clipul ăla la începutul seriei. A fost de câteva, a fost de vreo 30 de minute. 35. Clip! Nu, 30 și ceva, știu că 30 și ceva. Lavă! Lava e mai în șef, tu... credeam că e Diamond. La ce strat suntem? Suntem la Y, la 14, stratul de găsit Diamond. Coborăm mai în jos. Păi eu sunt deja aici jos. Hai că am găsit lavă. O fi unde sunt și eu? Nu. O găleată. Și ce ne-ar trebui nouă? O găleată cu apă. Am uitat să ne facem de acasă. Am găsit gold. Și dacă ai gold e și... Am să vă zic, în primul episod am strâns o grămadă de iron. 2 stack-uri cu al lui Ionu și cu al meu. Deci... de-aia suntem flyeron. O să vedeți la Ionus pe canal, pentru că eu nu mi-am pornit microfonul. Dar Ionus m-a auzea, dar Frapsul nu știu ce avea. Și... da. Îmi place cu OBS-ul că e render automat. Ce? La OBS îmi place că e render automat. Ai găsit... Nu, mai trebuie. Am aproape 40. De fapt, cred că fac chiar un stack de iron. Mai avem acasă 40 și ceva de iron. Mai stăm și noi 10 minute. Păi cât am filmat? Cât filmam episodul ăsta? 20 de minute? La episodul ce facem live. La cât? La episodul 10. Nu, 20. Nu, Da, 10. Din... Diamond! Lapis! Diamond. I like a diamond in the sky. Ai văzut achievementul? Și am găsit lapis. Eu am găsit diamond. Bă, ce faci, mă? Cine? Nu, tu, era un schelet aici.
Cred că găsesc și spawn. Alte diamonduri! Câte ai? Am 5 diamante dintr-un loc și am mai găsit aici câteva. 6 diamond și aici, 8. Nu, 6 diamond. Știi câte diamante avem? 11. Le-am luat. Le-am luat. Bravo. Hai să-ți arăt unde au fost unele. Stai puțin. Unele au fost aici. Și unele în spatele tău. Bă, am văzut aici o grămadă de scheleți. Cred că e spawner. Cred că e spawner de scheleți. Să mai Bă, iron. Hai, dăm și mie puțin iron. Bă, păi... E minata la iron. Dăm și mie 3 iron. Bă... Hai că am găsit. Dar n-am cu ce să-l iau. Mi-ai dat 3, mă? Ia încoace, că când am auzit că ai... Bă, ai căul să-mi dai și mie? Am furnal aici. Hai că-ți dau 27 să fac torțe. Da, vreau să fac torțe. Ce? Uite, 2 stecuri. Tu știi, stai puțin, știi cum o să numesc eu clipul ăsta? Diamond. Ia, fii atent, uite, ia. Ia, eu mă mai duc la minat, ok? Du-te. Eu mereu merg pe lângă lavă că se poate să găsesc diamond. Da, chiar am găsit diamantele. Vezi, poate și acum ai microfonul pe mut. Nu l-am, m-am uitat la OBS. M-am uitat când am început filmarea atunci, m-am uitat. Nu l-am oprit, îți spun eu. Am 23 de lapis. Cred că în episodul următor facem și enchant. Da. I like enchant. Mai stăm noi off camera să mai batem mobii, că eu am level 20. Tu cât ai? Enderman. Ai grijă că ăla dă tare. Știu că dă tare. Lapis. N-a dropat nimica, dar avem acasă 2 perle. Da? Când ai omorât? Când? Ieri. În episod. Nu, e off camera. Salut, bă. Atunci când era noi pe Skype și vorbeam despre chestiile alea. Da. Cu contul ăla. Dar nu m-a lăsat frate meu să mă joc. Da. Fratiso e... Cum să spun eu? Fucking enervated. Dar rău. Cât am filmat? 13 minute. Puțin. Mai filmăm încă 10? Da, 23 de minute. Cât? 23 de minute. Mai filmăm sau în total? Nu, 23 de minute total. Ce credeai că filmăm noi atâta? 36 de minute. 23 level. Eu nu prea stau să omor mobii. Nu, eu am făcut și de la lapis. Păi, da mă, și eu am lapis. Ce brigadă de scheleți avem aici! Mama, băi, aici e spawner de scheleți. E spawner. Ia uite, știi câți au fost? Ia și redstone-ul. Îl iau eu, ia, lasă la mine. Stai să facem faza cu apa. Ce fază? Să opresc apa că mă omoară. Gata. Am avut un lag spike pentru că Skype-ul meu... nu știu, spamea careva. Lapis. Bă, dar ți-o găsești foarte mult lapis, eu am găsit diamante. Da, cred că în sus e lavă. Lapis. Nu, mă, cred că în sus e lavă. Nu știu. Că dacă e lapis...
Pe aici am mai fost. Dacă era lapis, o stecuri cu Fortune 3. Dar ce, n-avem enchant? Episodul următor? Să facem în episodul următor. Facem, găsim și piele. Piele o să găsim noi off camera, poate găsim și un sat. Poate găsim și obsidian off camera. Obsidian, what? Avem aici mine. O să avem, mai bine facem aici. Nu mai am târnăcop. Și n-am nici lemn. Ionut, vii la mă ajuți că n-am nimica. Stai puțin că am găsit lavă. Păi, la mine, Hai că pun eu un furnal să facă... fă 3 iron, te rog eu. Dă-ste pe la mine. Nu mă, că sunt pe undeva, cred că e diamond aici. S-a trezit frate meu. Nașpa. Nu, că nu face, să culcă iar. Mamă, nou record. A dormit până la 9:30. Eu niciodată n-am dormit până la ora aia. Păi și noi cum facem, mă? Bă, l-ai întâlnit vreodată pe firicel? Ce? L-ai întâlnit vreodată pe firicelul? A, da. Spawn point și TPAS. Ia un pickaxe. Creeper-ul! Mersi. Ți-am dat ăla? Da, l-am luat. Kill. Să mă întorc la locul morții. Hai că mergem, mă. Game rule, keep inventory. Ia uite cât am. I like a diamond in the sky. Alte diamante. Ia! Lasă-le. Ia, dă-te ca să le iau. Ăsta. N-a scăpat în lava. Avem aproape 20 de diamond. Stai puțin. Stai, nu. Ba da, lasă-l. Jos e lavă, stai să bag. Ia, acum. Ai văzut? 16. Hai, mai minează pe lângă asta. Hai, poate îmi dă la vreun hit de la. Lapis. Ce faci, mă? Deci hai să ne calculăm câte diamante pentru 6 diamante pentru 2 târnăcoape. Târnăcoape, nu, când avem 200 de blocuri de diamond, atunci ne facem târnăcoape. Câte blocuri, mă? 200. Păi am văzut că un youtuber din primul episod a găsit 3 diamante și a făcut pickaxe. Treci! Că eu mai explorez. Bă, ăsta o să-i spun numele la episod. I like a diamond. Ue, are diamond, n-ai ce să zici. Ce? 15 diamond din episodul 2. A, 16. Bun lume, și cam atât cu acest episod. Eu am fost de Dark YouTube.